Aș dori să vă arăt cât de rapid și ușor este să adăugați noul Remote Air într-o instalație Loxon, folosind căutarea dispozitivului în aplicația Loxon. Așadar, haideți să aruncăm o privire. Acesta este noul Remote Air proaspăt scos din ambalaj. Pentru a adăuga bateriile, mă glisați capacul din spate în jos. Introduceți bateriile în spate și glisați capacul din spate în sus pentru a-l reatașa. Putem vedea că este confirmat a fi în modul de împerechiere, cu LED-uri care clipesc alternativ în roșu, tospihlimbar și verde. Asta înseamnă că suntem gata să mergem la aplicația Loxone. Așadar, acum putem face o căutare de dispozitive. Acum vreau să adaug acest Remote Air în showroom-ul nostru de aici. Și pot selecta acel mini-server, căuta pe extensia Airbase, atașa acel mini-server. Și după câteva secunde, iată, avem Remote Air. Acum aceasta este o caracteristică complet nouă care are activată configurarea automată. Fantastică! Aceasta înseamnă că, prin adăugarea acelui dispozitiv, toate caracteristicile de configurare automată din acea cameră vor fi adăugate automat. Așadar, asta înseamnă că acum trebuie doar să selectez camera și, în acest caz, îl voi adăuga la bucătăria noastră, de fapt, și să adaug dispozitivul. După câteva secunde, acel dispozitiv este adăugat. Putem vedea că luminile LED au încetat să clipească. Deci, dispozitivul a fost adăugat cu succes. Și dacă ne uităm acum în centrul configurației T5, am iluminatul meu. Și putem vedea că noul Remote Air funcționează deja. Așadar, accesați shop.loxon.com pentru a obține Remote Air și urmați acești pași simpli pentru a-l adăuga la instalația dumneavoastră.